Ultima zi din săptămână altfel a fost marcată de activități distractive pentru cei mici. Astăzi, la Palatul Culturii Teodor Costescu, aceștia au avut parte de un atelier special de teatru, dar au văzut și câteva dintre instrumentele muzicale îndeaproape. Sfârșitul săptămânii altfel s-a desfășurat la Palatul Culturii Teodor Costescu, unde copiii au avut parte de un atelier inedit de teatru combinat cu lecții de dicție în limba engleză. Aceștia și-au perfecționat competențele la limba engleză prin activități teatrale. Set spaghetti! Ne imaginăm că suntem spaghete supereroi, superheroes. Utopia English Academy s-a ocupat astăzi de activitatea aceasta educativă și a îmbinat cu succes educația cu plăcerea, acesta fiind de fapt rolul săptămânii altfel din cadrul școlii altfel. De asemenea, aceștia plănuiesc să înființeze o trupă alături de care vor pregăti o piesă de teatru în limba engleză. Am avut astăzi copilași minunați și împreună, ca parte din școala altfel, pe care eu o au săptămâna aceasta, am avut un atelier special de teatru combinat cu limba engleză, pentru că noi la Utopia English Academy avem un proiect special și anume urmează să deschidem o trupă de teatru în care vom pregăti o piesă în limba engleză. Preselecțiile, orice copil poate să participe, preselecțiile vor avea loc luni de la ora 18 în acest loc aici la teatru. De asemenea, copiii au avut ocazia să cunoască unele dintre instrumentele muzicale. Datorită lui Antonius Șerdin, șeful Serviciului de Evenimente Culturale și Programe Școlare, care i-a îndrumat în lumea muzicii și le-a făcut cunoștință cu instrumentele muzicale, copiii au fost bucuroși și au savurat fiecare moment. Bine ați venit la Palatul Culturii, la Utopia English Academy. Astăzi, în cadrul săptămânii școlii altfel, avem invitații care cred că tocmai acum intră pe ușă, elevii din Drobeta Turnu Severin. Ei vor participa la un altfel de atelier unde vor descoperi instrumentele muzicale, vor vedea cum se face muzica, cum se creează, vor avea ocazia să experimenteze percuții. Mulți dintre ei chiar nu au văzut până acum un set de tobe, cinele, chitările sunt în partea cealaltă. Instituțiile de cultură din Drobeta Turnu Severin se bucură ori de câte ori cineva le trece prag și au porțile deschise pentru orice eveniment, mai ales evenimente care implică activități educative, unde totul se învață într-un mod informal, chiar distractiv. Suntem la finalul școlii altfel, iată deja vineri. Săptămâna a fost una foarte, foarte plină de copii, de profesori, de un vibe bun. Am avut o energie bună și așa cum ne dorim, scena a fost plină, sala a fost plină, sălile au fost pline, copiii au fost mulțumiți. Și la cetate și la castel, așa cum deja știți, am sărbătorit împreună cu copiii și cu doamnele și domnii profesori școala altfel. Așa cum spun de fiecare dată, ușa Palatului Culturii, ușile Palatului Culturii și ale fiecărui obiectiv de care noi ca instituție ne ocupăm sunt mereu deschise pentru toată lumea. Activitățile din cadrul săptămânii altfel au un real succes printre elevi. Școala altfel este un program național al cărui scop este să contribuie la dezvoltarea competenței de învățare și a abilităților socioemoționale în rândul copiilor, preșcolari și elevilor.